Mișcarea raeliană din România. E branșa română, nu suntem foarte mulți, suntem în jur de 30. Și la Slovacia. În Slovacia cam la fel. Și ce pot să zic? Pe pământ suntem cam 60-70 de mii, poate. Dar foarte mulți s-au aflat. Cu toate asta, foarte puțini se bagă în lucrul ăsta. Eu eram prin 2004 și mă uitam din greșeală pe B1 TV și era un documentar despre religii în care prezentau mai multe religii, da? Și apare un tip, Rael, care spune despre Elohim și Biblie. Elohim, oameni ca noi, s-a părut interesant. A doua zi m-am dus la internet și am văzut site-ul lor, imediat, rael.org, și văzând informația de bază, Elohim, creație laborator, infinit în timp și spațiu. A fost ceva instantaneu pentru mine, am zis, asta e. Mișcarea raeliană. Totul a început pe data de 13 decembrie 1973, când Rael, cel care a înființat mișcarea, s-a întâlnit cu o ființă extraterestră care a explicat în decursul a 6 zile că viața pe pământ nu a apărut datorită unui Dumnezeu supranatural, nici datorită unei evoluții întâmplătoare, ci a fost creată de niște oameni de știință foarte avansați, de pe altă planetă, o altă umanitate, da? Care ne-a creat în laborator după chipul și asemănarea lor. Ne aflăm aici, la Universitatea Fericirii Raeliene, sau seminarul, putem să zicem, de vară raelian. Facem fiecare an seminarul. Anul acesta e în Croația. Românii suntem 3 din România și încă 3 din Italia, stabiliți în Italia. Plus Gabriela, care e slovacă, dar trăiește în România. Nous sommes la génération des survivants, la 666 génération, et nous sommes là pour créer la paix. Et nous célébrons ce jour, ce moment, pour encore quelques-uns de nos frères et sœurs vont reconnaître les Elohim. În momentul în care cineva devine raelian, da, oficial, avem și noi ceremonia baptismului sau botezului, da? Ceea ce făcea și Iisus înainte, dar ceea ce nu înțelegeau oamenii și mistificau, da? La noi explica științific. E vorba de codul genetic din frunte și mâinile cu apă, da, ude, pentru a face o tranziție mai bună. Ei captează codul genetic al celui care devine raelian pe calea undelor, în computerul acela care înregistrează tot, și în momentul în care tu mori, dacă meriți, codul ăla genetic din computer, da, va fi folosit să creeze un nou corp, va fi downloadată experiența de viață din viața anterioară și o iei de la cap, în alt corp. Why should we die? We should clone ourselves and become eternal. That's my answer, you know. And that's what we are aiming at somehow. We showed that by using stem cells we can increase the length of the telomere. The length of the telomere is a sign of aging. So we are kind of reversing, slowly aging with stem cells so that we can one day reach a point where we can clone ourselves and become eternal. Brigitte, bineînțeles, este și a nivel 5. Ea și cu Marcus conduc seminarul anul acesta, teaching-ul, adică învățămintele. Ei este om de știință, de asemenea, da, în domeniul geneticii. Da. Conduce compania Clonei, clonează oameni, face tratamente cu celule stem, multe alte lucruri. Este implicat în campania Clitoraid, de restaurare a clitorisului femeilor cărora le-a fost tăiat. If there is something that is important to us, is first to demystify God. Because we believe that God is responsible, I mean, the belief in God is responsible for too much suffering. And we're being created with a huge sense of pleasure, not to be guilty, not to feel ashamed of them, but just to enjoy them. So that's my strong understanding of the meaning of life. Ce așteptări ai de la seara asta? Noul an. O chestie plăcută, o seară petrecută în companie, în armonie cu toți cei care condivid această idee și
și peace and love. Să bea este ilegal băutul și asta bine că se poate gusta o chestie și în mare parte la masă se poate gusta un pic de vin și așa mai departe, dar normal, ținând cont că de multe ori băutura, fumatul și alte chestii care la noi sunt categoric interzise, alterează percepțiile senzoriale, tot realitatea vine modificată, deformată și atunci apar conexiunile. Unul se enervează, pierde controlul și așa. Dacă ești tot timpul în armonie și nu uzezi ce mișto, a luat cheia de ușă și ne-a lăsat pe întuneric. Hai la Revelion să fie bine. E plăcut, bănuiesc că este o chestie plăcută, care afară nu reușești să o găsești cam pe peste tot și, nu știu, nu prea e o chestie comună. Mulți afară sunt figuranți, șmecheri, oameni care au bani, care, băi, stai așa că tu nu știi cine sunt eu și hai să spun eu de fapt cine sunt eu și adică e o chestie foarte comună. Și persoana asta filantropă, de unde e? Sau... E elvețian. Elvețian? Nu e filantropă, e unul care îi place, își poate permite și ține la soarta lui el și îl ajută cu bani, pentru că el practic nu muncește, nu face nimic, că nu are nicio mijloc de el merge de aici colo și face aceste seminarii, și normal din tot ce se strâng din donațiile celorlalți, îl ajută, deci o parte este destinată pentru el, pentru să dea foarte puțin. This country is Switzerland and the crazy Switzerland team. Let's go! Vreau să te întreb de ce n-a venit la el. Se spune și s-a spus, au trimis e-mail din cauza sănătății. Doctorul i-a interzis să fie, a avut o boală, deci a fost bolnav și la urmă când s-a reprins, i-a fost interzis să schimbe 2 sau 3 fuzuri orari unul după altul. A fost, mi se pare, în America, apoi în Japonia și la urmă trebuia să vină aici. Este un moment unde omul a descoperit putere de atom și este un moment foarte important pentru umanitate, pentru că descoperirea am atom care are foarte mult putere, dar nu le folosiram pentru ceva bun, le folosiram pentru ceva foarte rău. Și trebuie să ne reamințim de asta. Asta sărbătorim acum, da? Asta am sărbătorit și azi noapte, anul 68 al erei Apocalipsei, a Revelației. 68 după Hiroshima, 6 august 1945, da. Avem în centru svastica, de care mulți se tem, se sperie. Este un simbol vechi de mii și mii de ani, îl găsim în budism. Pentru noi înseamnă că universul, ți-am zis, este infinit în timp, da? Și spațiu și totul se transformă, e ciclic. Iar aici, în afară, avem steaua lui David de la Israel, da? Acest simbol semnă infinitatea în timp și nici o îndemnare la spațiu. război, nimic. Deci timp tot e ciclic și spațiu nici sus, nici jos, nu e ceva diferit. Deci e la fel. I-au arătat cum e cu paradisul, ce tehnologii permit apariția paradisului. Este nanotehnologie, deci robot, fără muncă, fără bani. Biologici, fără bani, nu mai ai nevoie de bani. Dacă roboții fac tot,
Noi nu mai trebuie să mai muncim, da, automat, muncile astea din fabrici, muncile robotice, da? Dar totuși ce vom face? Dacă mașinile fac toate muncile astea și ne oferă bunurile de care avem nevoie pentru a trăi, bineînțeles că orice om va face ceea ce îi place cu adevărat în viață. Sport, muzică, arte, sex, fiecare după cum vrea, înțelegi? Asta e paradisul. Care este rolul nostru ca raelieni? Deci noi vrem să răspândim acest mesaj, ca toată lumea să afle și într-un viitor apropiat, noi vrem să le urăm bun venit acestor oameni care ne-au creat, da, Elohim, pe pământ, la o ambasadă pe care o vom construi noi, special pentru ei. Cât de evoluați sunt în comparație cu noi? 25.000 de ani înaintea noastră. Deci imaginează ce tehnologie ar putea avea. Zicea Rael că dacă ar vrea, deși nu fac asta, pot să mute întregi sisteme solare dintr-o parte în alta a universului. Deci poate să facă și asta. Dar nu fac asta pentru că nu are rost, că nu sunt tembeli sau... Deci iau un nivel mai avansat, știi? Ce interesează pe ei să fie toți fericiți din umanitatea lor și să răspândească fericirea și armonia în univers.